Salut și bine v-am găsit la un episod de Free Fire. Din păcate ne vom juca solo astăzi. Ok. Da, vedeți că e offline toată lumea. În afară de copilul ăsta care se joacă toată ziua, dar nu vreau să joc cu el că o să ne spargă urechile, așa că na. Mai e și englez pe lângă și cine știe dacă știți engleză sau nu. Ok, mă rog. Nu uitați să rupeți butonul de like și cel de subscribe, ceva de genul. Bun. Acum, fără alte chestii, intrăm și noi în match. Dacă mă întrebați de ce. Nu, mă jucăm Clash Squad. Mă gândeam dacă să jucăm Clash Squad. Jucăm un meci de Clash Squad. Și apoi și apoi nu mai jucăm. Stai să închid și astea. Nu mai jucăm pe Clash Squad. Că e... Dacă mă duc chinezi, turci, cine știe și vorbesc. Și papi unia. Mă rog. M-a dat cu Mori ăsta, clar nu-i luat nici ăla, nici ăsta. Deci mi-a dat cu turci. Paia. Dacă știți mapa asta, dați un like. Dacă v-ați jucat cu Squad, dați un like pentru mapa. Dați un like pentru mapa asta. Dacă v-ați jucat vreodată. Ua! Double kill. Meciul ăsta un meci mai prost. Un meci mai prost. Dacă m-am pus bine pe scaun. Am scaun de la Mega Image. Cum ar fi să deschid microfonul într-un meci? Că normal că mai facem pe canal Free Fire. Acum ar fi... e cringe, că... De ce ești cringe? Și da, e de aia. Omul ăla e cringe. Dacă vreți... Stai, nu. Ok, dacă vreți să jucați în episoade și cu fratele meu. Omoară! Și vine și dă revive! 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 Ok, un meci mai prost. Go! Be patient. Be patient. Double kill. Go! Be patient. Follow me. Double kill. Ok. Mică. O nu merge mai prost astăzi. Bă. Ula. De ce i-am dat like? Am vrut să-i dau ad. Ne, lasă așa. Lasă așa. Cred că titlul episodului va fi am învățat să pun thumbnail, că serios, eu nu puneam thumbnail că sunt începător.
Și cred că asta va fi titlul episodului. Am învățat să pun thumbnail. Jucam Free Fire cu niște nu pot să cred că e așa de pârnaie, că și-o consumat glue. Mamă, dacă mă are. Player la hoviță. Dar mai hoviță. Nu pot să cred. Dacă fac maimuța pe fundală, na. Dă revive. E prost rău asta, ușor. Dă revive. Revive! Revive! What the fuck? The fuck e eu? Cat. Dacă m-am enervat, mi-am luat APM-Y. Dacă se aude realitatea, trebuie să uită bunica mea, nu sunt chiar la ea în cameră să la ala. Go, go, go! Măcar de scos să dea și follow me. Follow me. A, uite, l-am văzut. L-am văzut. L-am văzut, bă. L-am văzut. Trebuie să luăm mâine. Cine știe mie o să dea un like. Foaie verde, brânză rasă, la vecinul sus pe casă, e un hoț cu cioaca scoasă. Cine știe mie o să las un like. Mama, bă. De ce am ochii gri? Ok. Apropo, am răcit zilele astea, de asta nu am mai filmat. Că n-am fost la țară, am fost și răcit. Am fost și afară. El vrea să-și dea seringă, băiață. Cine a văzut player-ul să lasă un like. Mama, cred că o să avem 30 de like-uri la episodul ăsta. Cine știe să lasă un like. Cine a văzut player-ul să lasă un like. Mă glumesc. O dăm pe glume. Gume. O dăm pe gume. Ciupapi,
papi Munano, papi Munanos! Bă, dacă îmi ziceți că eu am, că bă, dar tu ai hack, n-ai cum să ai chestii așa de bune. Nu, am level 18. Apropo, seria de Fortnite s-a închis, că, na, mi-a dat. M-a jucat și, na, l-am omorât pe unul fără să știe și mi-a dat și mi-a luat. Dar nu mai vreau să fac 100.000 de conturi. Unde-i? Păi... Unde-i? Unde ești? Dacă e să-i dau. Scoateți căpălica. Mami, tot scoadă acolo. Revenim și noi după ce vorbesc cu ăsta.